trei. Eu nu mă dau cu bate vântul și nu și de cuvântul. Mama muștou de boieră și cel mai frumos caracter. Iată-mă, nu e minciună, am calitatea cea mai bună. Eu am stofă de boieră și cel mai șucar caracter. Carilana, carilana, o să sun pe vântul și nu împătesc cuvântul. Hai clarinetul aici sus și pentru licenț să știi de la bucură. Și vreau și eu cu dulceața așa frumoasă, un si minor, cu mare dulceață pentru Vicenț, solo, pentru toți invitații prezenți, valabil și pentru Malai, pentru omul care l-am cunoscut pentru prima oară în viața mea aici, și pentru toată masa lor, și pentru toți prietenii mei care îi cunosc, și pentru Licențu, fratele meu, și pentru toată lumea, și pentru nevasta lui Relon, să știe! Mare, mare, mare talentare, super tare, în orice mișcare, tot ce are, pune în valoare, am nevastă cea mai tare. Mare, mare, mare talentare, super tare, în orice mișcare, tot ce are, pune în valoare. Ăsta e Marianu, frățioare, ce zice domnul Banu? Unde e petrecere? Eu știu să fac cărțile, vin și eu cu cine drag, să pun piciorul în părat. Unde e petrecere? Eu știu să fac cărțile, vin și eu cu cine drag, să pun piciorul în părat. Mare, mare, mare talentare, super tare, în orice mișcare, tot ce are, pune în valoare, am nevastă cea mai tare. Mare, mare, mare talentare, super tare, în orice mișcare, tot ce are, pune în valoare. Pentru Vicențiu, vă rog pentru Vicențiu și pentru toată masa lui Malai și pentru toți invitații, pentru mine, pentru mireasa, pentru socrii. Hai, solo de la Isabela, pentru Roxana, pentru Sabrina, pentru Larisa,
pentru bănatul pentru Madalin. Să știe. Ce miracol, ce minune, ce mireasă ca din filme, frumoasă e Larisa, asta este viața. Ce miracol, ce minune, ce mireasă ca din solo. Dar arme pentru sora lui, pentru surioara lui bună, pentru Miresică, pentru Larisa. Fără număr. Ce mireasă, ce minune, ce prințesă ca din